Salut prieteni, o să începem cu ce se întâmplă aici în Boracay și cum este cu carantina, la ce hotel stau și prețurile care le avem aici la resort și iarăși pe insulă. Mergem la o plimbare, ne dăm un pic la piscină. Deci prima dată începem cu Calypso, adică acest hotel care stau. Am prins prețurile mai mult de jumate reduse din cauza carantina și toate astea. Deci am prins la acest hotel 25 de euro pe noapte, piscină, breakfast including. Am să vă arăt și camera imediat, cam cum arată. Nimic spectaculos, dar foarte frumos, un balcon aici. Ce se întâmplă astăzi? Păi astăzi mergem să ne plimbăm. Vă arăt cam cum este situația aici pe insulă, cam cum se prezintă, cât de mulți oameni vedem pe plajă, dar nu o să vedem prea multă lume, pentru că este curfew și restricții. Dar, de ce nu? Haideți să vedem cum arată o zi în Boracay pe timp de carantină. Haideți să mergem! Apropo, nu în ultimul rând vreau să vă mulțumesc dacă vă faceți timp să vă uitați la acest video. Like, subscribe, iarăși un comment, orice doriți să mă întrebați. Apăsați un coment la video și am să vă răspund cu plăcere. Boracay este o insulă mică în centrul Philippines. Se poate ajunge foarte ușor cu avionul și este aproximativ la o oră distanță din Manila sau Cebu City. Insula este foarte ușoară pentru resorturile și plajele incredibil de frumoase și, de-a lungul coastei de vest, așa numite plajă albă, sunt foarte mulți palmieri, baruri și restaurante. În 2014 a fost nominată printre cele mai frumoase insule din lume. Pe coasta de est se găsește locul perfect pentru kitesurfing și altfel de sporturi pentru cei pasionați. Deci cam ăsta este meniul. Am comandat asta, grill pork chop și grill honey chicken in asal. Deci 225 de pesos, aici în Filipine cred că vine undeva la 4-5 euro. Deci un meniu să mănânci undeva la 4 euro și aici, având în vedere că este hotel de 4 stele, restaurant este mai scump, îți dai seama, dacă mergi altundeva este mult mai ieftin. Deci cam atâtea sunt prețurile pe aici. Deci ca să mănânci un meniu cam aproape orice ajunge undeva la 5 euro, zic eu. Prezentăm situația curentă. Mamă, ce soare e! Deci mai bine cu ochelari, prea mult soare. Și prezentăm situația ce se întâmplă aici în carantină. Prea multe lucruri. Mulți turiști s-au panicat și au plecat. Dar cred că asta nu e motiv de panică și să fugă lumea. Acum depinde, îți dai seama dacă ai văzut pe YouTube alții care au rămas blocați pe insule și totuși nu este cazul să agravăm situația panicându-ne. Nu cred că asta este o soluție. Și cel mai bine este să ne păstrăm calmul, gândim pozitiv și față de ceea ce se întâmplă. Știu că nu este bine, dar sunt chiar și multe lucruri pozitive. Fiind vorba de planetă și numai atâta poluare și toate astea. Dar sperăm și dacă respectăm regulile, fiind izolați și păstrând o igienă foarte bună, mai ales acum să punem efort în asta, dacă nu e tot timpul. Aici în Boracay avem un curfew, adică nu poți să ieși din casă decât de la ora 2 după amiaza până la 8 seara. S-a schimbat, era înainte până la ora 10, dar acum este până la 8 seara. Multe cluburi, baruri s-au închis, se aude că se vor resuma lucrurile. Adică pe data de 14-15 aprilie se termină toate astea și o să dea drumul la avioane domestice și totul revine la normal. Cum vedeți, foarte multe baruri închise. Totuși găsești mâncare la locuri, la shop-uri care sunt non-stop, au lăsat câteva și sunt și supermarketuri. Cred că aici viața pe insulă e mult mai liniștită și oamenii nu se panichează chiar așa cum este în alte orașe mai mari. Hello. Da. Deci cam așa este viața aici pe insulă momentan, în Boracay. O insulă foarte comercială în Filipine, adică foarte multă lume vine în vacanță
cu familie, să distreze. Hotelurile s-au ieftinit foarte mult, adică erau niște hoteluri chiar faine la 400 lei, probabil le găseai la 40-50 de euro pe noapte, cam așa erau prețurile înainte. Acum sunt și chiar la 15-20 de euro pe noapte, chiar mai puțin de jumate hotelurile au scăzut prețurile. Cele mai mișto insule în Filipine este Siargao, chiar mi-a plăcut acolo. Multe locuri de văzut și chiar foarte multe lucruri de făcut acolo. Îți dai seama, în viață multe lucruri sunt imprevizibile, nu poți să știi ce se întâmplă. Este foarte bine să ai un mindset, cum se zice, foarte deschis și pozitiv. Pentru că nu putem să plănim fiecare pas în viață. Mai sunt vreo 2-3 fete aici sexy pe plajă, după cum văd. Fac niște poze, ceva. Au cam dispărut multe fete sexy de aici. Mă mai bucuram și eu de priveliște când mai mă plimbam pe plajă. Da. Dar asta e. Aici băieții lucrează din plin. Opa! Acest bar se numește Epic, care era foarte multă lume aici, deci era și club seara, un loc foarte cunoscut aici în Boracay. Cum vedeți, este închis, majoritatea locurilor aici sunt închise. Și uite, și aici au pus, intrai undeva, era un fel de stradă principală, centru, știi? Genul Central City. Sorry, access road is closed, please use another access road, D-Mall management. Aici băieții la hotel face și o tunsoare, chiar aveam nevoie. Deci chiar hai să vedem cum merge. Încheiem acest video pe ziua de azi și dacă mai aveți orice altfel de întrebări sau sugestii, vă rog să comentați mai jos la acest video și pe curând, până data viitoare. Aveți grijă!